O să vă arătăm cum folosim noi conținutul de spod. O să vă arătăm cum activăm noi mixul de spod pe care îl folosim la început de sezon. Pentru început folosim 200-300 de ml de apă pe care o punem la fiert. Când apa începe să fiarbă, o să adăugăm aditivul Carb Nectar de la Seduction. Este un nectar foarte dulce. O să amestecăm foarte, foarte bine. Ca și mix de spod, o să folosim boilies-uri, pellet boilies cu aromă de master crab. Și boilies-uri, pellet boilies cu aromă de belacan. Iar al treilea ingredient este un produs nou, Spod Mix Pellet Boilies, tot de la Seduction Baits, care conține dumbbell-uri, boilies-uri, spărtură, cât și pelete. Iar acum o să adăugăm apa cu nectar. O să amestecăm foarte bine. Apa fiind foarte caldă, o să ne ajute pentru activarea rapidă a boilies-urilor. Iar ingredientul nostru de bază pe care o să-l adăugăm este lichidul pellet boilies, acesta fiind pe bază de CSL. Are un rol foarte important în nădirea în perioada rece. Sperăm să fie pe gustul crapilor.
dragi prieteni, toate aceste produse le puteți achiziționa din linkul din descriere. Iar începând de mâine, 17 martie, până în 20 martie, le puteți achiziționa din standul B6A, de la cel mai mare târg de pescuit Fishing and Hunting, ediția a 6-a. Colegul nostru Solomon Aurelian va fi prezent acolo și vă așteaptă cu gama completă de produse Seduction Baits și cu o super tombolă.